Salutare prieteni și bine v-am găsit la un episod de Assassin's Creed 4 Black Flag. Să continuăm. În episodul anterior, după cum știți, am completat aproape tot orașul Kingston. Am luat fiecare fragment, fiecare chest în parte, plus că am completat și câteva contracte de asasin. În acest episod o să mergem să ne ocupăm de Templar Hunt. Hai să vedem. Și bineînțeles, cred că o să intrăm și în main quest mai mult ca sigur, pentru că nu mai avem și fașe. S-a făcut un pic friguț, dar trebuie să bag și eu un focălău. Fac un focălău puternic rău. Main quest-ul avem aici. N-aș vrea să intru în el momentan. Și avem aici de Meron Assassin. Start mission. Astea sunt faine. Edward Kenway. I'm here to warn you of danger. And I'm Welsh. You all look the same to me. Why should I need your warning? My life is all danger. I may have brought it on you. This means you owe me. As it happens, I could use a man to help free some of my friends. Ok, deci eliberăm. You mean? Brothers, warriors, the hope of the Maroon. Doesn't sound like my business, mate. Hai tate, ne băgăm și noi, poate ne plătești. All I need is for you to mingle with your countrymen. Listen to hints for where my friends are held. Fine. I'll see what I can do. Bun, trebuie să aflăm acum informații, să vedem unde sunt prietenii lui ăsta ascunși și trebuie să mergem la niște gărzi și să ascultăm conversația lor. Să iau și eu grupul ăsta de femei ca să fie mai ușor. After me, lady. Dar nu prea vin. Să mă pun pe băncuța asta. Nu e problemă. Mort. Ăștia sunt bețivi, tate. Nu e cum mări, stânga-dreapta. Let them have it. It's your party. O, și mai trebuie să mergem la alții. Ok. Is that why your hand's so Whatever for? I don't know. Make an example of, or some such. Well, what did he do? Does he need to do anything? Sometimes examples just have to be made. Hey, now isn't that just the truth?
that treacle almost brushed upon my person. Mai zice nimica? I usually show great leniency to them. They wouldn't linger here. The walls are ears, if you know what I mean. Are we followed? We must warn the others. Opa. Aștept să prindem pe unul dintre dânsi. Hai să-l prindem pe ăsta. Unde fugiți burangilor? Hai după ăsta în stânga. A, dar de ce l-am omorât, bro? Trebuia să-l prind, nu să-l omor. Dacă leg din breșală. Eu nu știu cum să-l prind, să dau catch, că am apăsat și ieși și nu s-a întâmplat nimica. Ia, cred că e eu. Sau space de aproape. Bine, dacă face doar ce vrea, îmi bat piciorul în el. E bine, dau eu un slip de la. Așa, e. Hey, bro. Unde crezi că Got fugi? the information I need, mate. No! I've heard of your kind. Assassin! Don't hurt me! All I want to know is where this slave is. Do you know of anyone being held? Especially... Please! Let me live! My wife and children! Come on, then! Out with it! Look near the windmill! Windmill, ok. Was that so hard? Bine stă totul. Să mergem să vorbim iară cu ăla, cred că. Ca să-i zicem. Destul de interesante quest-urile astea secundare. Îmi trebuie ratate. I found your men. And I found where his brothers are kept. Help me release them. No, mate. I've settled my debt. Meddling with slaves is none of my affair. I doubt there's even a Templar behind it all. All affairs of freedom are assassins' affairs. What is your price? What? A man without principle must be moved by coin. How much do you need? Foarte mult. There is a N-ai key că s-ar I'm looking putea. for. Belongs Cheia. to a set I've been stripping off Templars. The Templar keys. I thought they'd been destroyed. Avem 3 parcă. I'm not the only one who knows about them then. If we find it, it's yours. Nice. You have a deal. Let's go get your friends. Și am făcut și afacerea. Ea în schimbul prietenilor. Hai că bine. Deci avem 3 de astea pe care trebuie să le liberăm. Might help you now. Hai să-i folosim și pe ăștia, că o să avem nevoie. Salutare, prietenași! Mult merli. Thank you. Hurry, to my bureau. Escort. Și unde ar trebui? Hai să-l merge și pe ăsta. Mă, 70 de inși și nu puteți să-l bateți pe ăsta. Incredibilos. Una din 3. Sunt mai mulți pe care trebuie să-i salvăm. The guard will do for troublemakers. Nice. At last. A, nu mai am darturi.
Bă, la unii e asta. Mâncați-aș gura ta. Ah. Am îndepărtat cam mult de aia. Easy. Hai să mele și pe ăștia doi. Atât. Ok, și cam asta a fost, nu? Easy peasy. Where to next? That's enough work for one night. O, se pare că nu e gata încă. Dar o That's noapte. it, no Templar. What about the key? The Templar did not show himself. You will have your key Cum bă? next time. Mai păcălit, mi-ai dat seacă. No, Anto, there is no next time. When you discover your conscience or admit how badly you want the key, there will be a next time. Ok, rătări. Că tu zici data viitoare, adică va fi imediat. You returned. Have you brought your conscience? I want my key. Patience is a virtue. Oh, Expecting company. You may have your key sooner than you think. Help us defend the Bureau. The men we freed will help. sper să nu dați seacă ăsta. La cât ajutor i-am dat. Trebuie să stăm în pătrățelul ăsta mai bine. It is too quiet. I do not trust it. There will be more of them. Thin them out before the next wave. Attack! Mai ies, mai ies. Hai să mergem înainte. Să mergem pe ăștia rapid. 11 secunde, bro, vorbesc serios. Trebuie să mergem pe toți. La fix, bă, la merli pe ăsta. You took out so many. We can handle this one-handed. Attack, Edward! Eliminate as many as you can before the next wave. Ok. Hai să mergem din nou. Să fie mai greu. Să fie greuț. This will not be easy. Ăsta nu face nimica. Handicapat, în loc să bată și el, stă cu arma, se uită la noi. Mai ies? Edward, I am glad you showed up when you did. I'm sorry I have no key to give you, but No, the key can wait. Whoever did this, I want to teach them a lesson. the Templar's name is Kenneth Abraham. Nu da numele la He's part templu. of an ongoing war with the Maroons. Ok. But we have held strong and will not be defeated. Let me devise a plan. Un plan, mi trebuie un plan bun să intrăm acolo, că e greu. Și acolo s-ar afla și cheia.
Bun. Ia să vedem. Începe să-mi placă side quest-ul ăsta. Bine că l-am ajutat și noi foarte mult, ați văzut că a fost fericit că am intervenit aici la timp și l-am ajutat să facă defense la oamenii săi. Are un plan, dar nu va fi ușor. Ia. Abraham is well connected and his pockets are deep. But we have located a man in his inner circle. We will tail him until he reveals our target. Deci trebuie să-l urmăm oamenii săi până va ajunge acolo. Here he comes now. Dar să stăm în spate, nu să îi merlim. Și ăsta ar fi. Și să-l urmăm pe ăsta până va ajunge la destinație. Asta s-a dus cam aproape, sincer. O să iau femeile astea ca să mă duc mai aproape un pic. Să n-am probleme. Îi simt o călătorie lungă. Officers, may I join you? Evening. The more the merrier. I've just come from the barracks. I'm quite certain the new weapons shipments will end our maroon. Mamă, câte gări s-au adunat. That is the plan. That is the plan. You think they'll be expecting it? Most likely. They always do somehow. This time, it won't matter. Hai că vine bombarderul peste voi. Now, if you'll excuse me, I have a private matter to attend before I make my entrance. Ia. We will see you there. Ok, și cu care ar trebui? Keep them busy. Trebuie să urmăm pe ăștia alți. Da, trebuia să le iau cu mini. Asta acum sunt după ăia. Asta mai am în față. E bine așa. Uite-le și pe al meu. Good evening. Will the commander be in attendance? Yes, I was just speaking with him. He's here somewhere. A trap was right under our noses the whole time. I've never met a soldier as cunning as a man. No man things be harder to defeat than the weak. Acum o să fie nașpa să intrăm înăuntru. Să localizăm acum adevăratul oponentus. The real target. The Highlands burrowed through. Burrowed now. Earthquakes, man. The attack from the veins and gaps and caves and fissures made by earthquakes. Nu se vede nimic. Laugh all you want. It's your funeral. I've heard the stories. I'm not getting caught. Hai mă încoa, vin încoa bolangiule. Hai că aș putea să meresc pe amândoi odată. A, nu e bine. Nu știu, cred că merge și așa, că nu ne-au zis. Că putem să mergem pe toți. Odată la alarma asta nu e bine. Ăla e targetul. Adică trebuie să-l omorâm pe ăla. Nice. How many years have we fought? Your men in the mountains with no weapons to speak of. Oh. And my army resplendent. And yet you live, and I die. You lack the conviction to win. Cei doi se cunoșteau. Requesta de paceas. Ce, că căutăm să luăm cheia sau cine e dat aici? Cheia? Nu cred.
Hai să vedem cum scăpăm noi acum din zona asta. Eram sigur că sar tu pe mine. Nu merge să-i dau cu... A, nu mai am darțuri, bro. Așa că hai să fugim mai bine. Bun. Aici e ava sau gata, s-a terminat? Am luat cheia, că nu... Cred că aia a fost cheia, dacă nu mă înșel. Da, că nu mai e nimic pe aici. Nu mai văd. Și asta a fost ultima parte din quest. Înțeleg. Bun, atunci. Uităm cu grijă să vedem. Da, nu mai e. Deci putem să ne ocupăm Legerianos din main quest. Hai, tate. Traveling Salesman. Salesman. Face că cinematicul este făcute numai ziua, deși la mine era noapte. Torres meets with Prince carrying a portion of the ransom, saying the rest is close behind. When we see the sage, you bring in the rest of the gold, make the swap and get out. Ah, mă sună cineva. Cred că comanda sau nu știu. Alo. Come on, mate. Da. The sage will all be rich. Not if young Master Kid gets to him first. Kid? Jesus. That lad's here to kill him. Edward, what the hell are you doing here? I'm tailing these Da, men to bine, this... bine. Mulțumesc. Pull the hair off each other's chests. 2 secunde, trebuie să pun un pic de pauză. Nu, ar fi toate la ăștia. Ce mare. Așa. Cam place. I've a mind to be sending you both on your merry ways. Ce răbdare cu ăștia. Mamă, și cât i-a oprit. Bagă, te rog. Nu mai faceți atât ca oprit. Faci gura voastră. How long has it been since Am mai văzut-o pe mine așa. Da, How long has it been since our last meeting, urmărire. A year? Near 18 months. You first described this Roberts fellow to me in November of 1715. Bine că am și ajutoare. Ah, I see. Much has changed in that short time, you know. None called me governor, for instance, for I quit that post last year. Ah, I was not aware. You couldn't help it, could you, Kenway? Sticking your nose into things you can't understand. You're making me nervous, kid. Keep your blades corked. Just So my many bloody churches luck. in Kingston. 2 major English targets, at last and I'm kept from killing them both. Steady, Jim. We're close. Don't worry. Convert them? God knows, Torres. There's none here so foolish as that. Foolish? How do you mean? Is it not a sin to enslave a fellow Christian? Therefore, to transmute a slave's soul from animal to man would be tantamount to inviting one's cattle to the dinner table. Forgive my impatience.
But how far? Bine de rost. We're nearly there. Așa e periculos. Stand your ground, slave, and face corporal punishment like a man. Why act like a man now, when you have denied me that right for 30 years? I find your Eu ăla daring vă vreau să appalling, avem. Prince. Avem. I believe all thinking, feeling men deserve respect and opportunity. Ah, you Spaniards. Your long ties to the Moors have diluted your blood and softened your hearts. This is not to say I believe in the natural equality of all races or sexes. Surely men with talent and intelligence should lead. But there is no true profit to be gained by the practice of slavery. In the short term, it makes us money, see. But in the long term, it will render us the victims of our own success. Până mai merg. But you and I, sir, old as we are, will not live to see that unfortunate day. So why bother? Really, mai ales. Watch where you step, boy! Afară miștoare, cât mai merg? For virtue, Avem if nothing 10 else. minute. Urmărim pe ăștia. Oh, Torres. I have no wish to waste my day chattering about slaves and their pitiable condition. Let us conclude this transaction, then celebrate as friends. Acum asta. Other stories about you, Trusa. You were a governor in Florida for a time. I am one of a number of civil servants in my family, a long line of politicians. I have always toyed with the idea of entering politics myself. Only I feel I have too much money and not enough years. Să se concentră la spui. Speaking of stories, Prince, I've heard it said you were with Henry Morgan the day he sacked Panama. 1671, was it? Oh, it's all true, yes. But let us not overesteem the honors forged and won on the battlefield. That skirmish was a deadly one, and a tremendous waste of coin and... Am văzut? Întâmplat. Oh, it's all true, yes. But let us not overesteem the honors forged and won on the battlefield. That skirmish was a deadly one, and a tremendous waste of coin and resources. It wasn't until many years after that I sheathed my sword in favor of a puppet. Gârzi aici, frate. Sper să nu mă dea de la început. Îmi va picior, m-au dat de la început. Sper că nu mă... Bine m-au dat. Hai, leg. Hai, leg. Other stories about you, Trusa. You were a governor in Florida for a time. Ah, nu, nu chiar de la început. Aproape. See. I am one of a number of civil servants in my family. Ah, dar nu e bine, că am capul I have always toyed with the idea of entering. Mai mult pe sus, nu știu, mai mult ascult. Are rost, nu fac. E gol. Other stories about you, Trusa. You were a governor in Florida for a time. I
I am one of a number of civil servants in my family. văzut. A long line of politicians. Ăsta e bulangiul rău. Ăsta trebuie omorât. Ăla din drept. Bine, am mers din. Other stories about you, Trusha. You were a governor in Florida for a time. See. I am one of a number of civil servants in my family. A long line of politicians. I have always toyed with the idea of entering politics myself. Only I feel I have too much money and not enough years. Now. Speaking of stories, Prince, I've heard it said you were with Henry Morgan the day he sacked Panama. 1671, was it? Oh, it's all true, yes. But let us not overesteem the honors forged and won on the battlefield. That skirmish was a deadly one, and a tremendous waste of coin and resources. Oh, yeah. Well then, let's go. It wasn't until many years after that I sheathed my sword in favor of a far safer and yet more profitable venture. Capital and resources. That's where money is made. And sir, let me tell you, honor bought is more enjoyable than honor won, if a touch less permanent. Am și darturile astea. You say you came alone, Okay. Paris? Da, din față. Not alone, but certainly without colleagues. I took passage aboard a British merchant's brig. Ah. Now's the time. No. Not until we see the sage. Here's a quiet spot. I'll see the money. This is a portion of the ransom. The rest is close at hand. It pains me to traffic someone of my own race for profit, Mr. Torres. Tell me again, what has this Roberts fellow done to upset you? Is this some form of Protestant piety I'm not familiar with? Perhaps another day. What? Next time, see to it that we are not followed. Opa! Deal with this! Uite, am fost. E bine. You cocked up my kill, Kenway. For a better cause. No! Jim, stop! Nu vrea să lăsăm. Largă. Not this time, Kenway. Come on, man! We can work this together! Uite ce mi-a făcut manevră. Stay your blade, kid! Wait! Jim, stop! Damn you old scratch, keep your natty hands off me! I can't let you kill those men, kid. Not until I found the sage.
I've been stalking that pig for a week now, charting his moves, and here I find not one but two of my targets, and you rob me of both. Patience, man. You'll have your kills. When I locate the sage, you're helping me take Prince. Got that? Am făcut nimic. Continuăm. I'm far less pepper than... Poate mai am. Amoara aia din... Okay. Pare pe aici. Wouldn't you prefer meeting in a pub? I came to Kingston chasing a target. Getting pissed ain't a priority. We could work together on this, you know. It's Lawrence Prince you're after. I want his prisoner. We're after the sage as well, Edward. Careful who you cross. May the best man win. There's guards patrolling that property from end to end. Looks to me like they use bells to signal trouble. See there? We'll want to disable those before pushing too far. With so many men about, we can't rely on stealth alone, so... I'll do what I can to distract and draw their attention, giving you a chance to cut them down. Okay. Okay. Ready? Hai, Dan. Ia plec. Your name's not James, is it? Not most days. Come on. Ok. Este la 3 de alea ca să ca alarma. Nu știu de ce. Arată de eu. If you see Prince before... Am mult. Hey, wasn't that Spanish fella meant to come up here for a visit? Primo. Torres or something? Back to Jamaica. Slipped away from what I heard. Prince ain't too happy neither.
careful, but I E didn't see ceva. him. Mamă, ce toată mamă. Ok. Avem răbdare la a două date. Face. Get back! Era mai bine. Slip la ultim. Aș vrea. Pe care să vadă. Ce face eu la ruta? Vine aici. Altul. There. Stop Stop there, you! Interloper! Raise the alarm! Da. You there! Stop! Stand where you are! Hai bro, really? E ăla la alt. Oh, don't lose him now! Merge spre stânga. Aia cu grenada, nu știu, am? Dar merge super bine. I need some help here! Keep him in sight! Nice idiot! Am mers. Știam că merge să ataca neprim. Are bro, are.
brother. Că iar mi s-a restat microfonul. Cavaș gura voastră. Please, I've been shot. I need aid. Manevre. Christ, Thompson, look at her. She's Restat hurt. microfonul iară nașpa. Dreadfully, sir. Adică am observat acum. All right. I'm faint. Take an arm, lass. Bless you, Tare lads. frumos. Ia luați de aici. Eu. Îmi cer scuze că m-am auzit super încet până acum. Bine, nu a fost tot episodul, dar când am pornit din nou înregistrarea, ceva s-a întâmplat. Și să localizăm pe Lawrence Prince. Și destul de nașpa. Bă, tată. Nu vrea, bă. Hold! Come back, you cockface! Ia, că vreau să fac o manevră la asta. Așa, asta e zona aia secretă? Ia. Unde nu puteam intra? Da, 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 da. Avem și viewpoint-ul aici. Mai să localizăm, să facem misiunea și după aia venim noi. Să mai încraftez niște de astea, i-a stat așa un pic, că e manevre. Crafting. Nu la crafting. Da, unde era? Nu era la crafting. Ba, la crafting era, bă. A, și nu mai am, că am vândut toate alea, bro. Vedeți? De asta nu e bine să vindeți pe ele. Le-am vândut ca bouă și acum nu mai am de unde să-mi craftesc. Sunt un prost. E să mai... Sword fighting is a little like religion. It's not always what you do, but what you say. A pity for you, then. You are the most inarticulate bugger I've ever met. Oh, man. Pe partea aia la altă. E sus cumva. Help me, damn it! Stop the bastard! Help! Bum! Că nu știm unde e ăla. Halt! Let's hold that man! Să și eu viewpoint-ul ăsta ca la carte așa și după aia vedem. Așa. O să-mi schimb și astea la contrast, nici nu întuneca camera, bă. Unii naiba s-o ascuns, să pun pe asta la mâine.
Bro. Și nu văd. Default. Așa. Parcă e altă viață. Ia vină cu ambulanciule. Cum îl iau eu ăsta? Cum iau eu ăla? Na. Iau pe asta. Bă, dar nu-i niciunul aici, vorbesc serios. Ah, gata, m-am prins. Distribuie de aici. Hai, bro, cum n-am luat-o? Uite cum a pus fragmentul ăsta anumit ca să dai aici rage-uri. Anumit l-a pus așa. Asta nu poți să le iei. Ah, poți să sar și așa. Nu știam. Înseamnă că nu. Băi, am merlit pe tot și tot nu l-am găsit pe ăsta. M-a rămas unul singur. Și în casa asta. Ar putea fi ăsta? Nu cred. Cum undeva în casă trebuie să fie, acolo unde s-auzeau vocile alea. Am multe zblocate. Asta e nașpa. Multe zblocate între... Aici undeva sus. Dar nu vrea să urce a meu de nicio culoare. El urcă pe gard în loc să urce pe stâlpul ăsta. Cred că era și mai sus. A, nu. Nu l-am localizat pe ăsta, bă. Din naiba ar putea fi. Mai sunt niște gărzi aici în afară, dar nu cred că e aici, eu știu. Unde ar putea fi? Am uitat peste tot. Bă, ești nebun? Dar nu-i nicăieri. În casa asta trebuie să fie undeva, mă gândesc eu. Sau poate l-am omorât și trebuia să luăm ceva de pe el. Ar fi destul de nașpa. Are target, că nu mai ai niciun target. Ah, uite-l aici, bă. Bă, și l-am văzut, eu am crezut că... Nimeni, mi s-a părut că am văzut eu ceva aici. Ia de aici, bolangiule. Ți-ai moșneguțul. You've caused no small portion of suffering yourself, Mr. Prince. Retribution, I suppose. You absurd cutthroats and your precious philosophy.
You live in the world, but you cannot make it move. You mistake my motive, old man. I'm only after a bit of coin. As was I, lad. As was I. Heads up, Kenway! I found your man! Oh, I remember you. The Templar from Havana. I'm no Templar, mate. That was just a ruse. We've come here to save your ass from this slaver. Save me? I work for Mr. Prince. Well, then he's a poor man to call master. He meant to sell you out to the Templars. Oh, you can't trust anyone, it seems. opa, nice. Oh, Roberts! au venit gărzile, bă. Holy fuck, și câți de mulți. Nu, trebuie să scăpăm cel mai bine. Că sunt extrem de mulți. Trebuie bombe. Și fii antene că s-o blocat și asta și nu pot să ies pe aici. Fuck, bro. Ba, nu e blocată, mi s-a părut că e blocată. Am o bombă. O să o dau imediat. Mamă, cât țâs. Holy fuck. Mai vine un bulangiu. Dar nu mai au treabă. Nu mai au treabă cu mine. Nu mă știu aici. Veci, caută mult și bine acolo, tate. Mă, că am scăpat, ce naiba. Așa. Lost your man again, did you? Aye. Roberts is a devil with a queer aversion to kindness. I suppose that's two men I've lost today. So, what's your real name, lass? Yeah. Mary Reed to my mum. And them I call friends. Pa. Not a word of it to anyone. Or I'll unman you as well. Mi-a făcut din ochișor. Bines. Dar și n-am făcut besecă, dar un bruț. A, puteam? Da, aia e. Eu am folosit, dar nu pe ce trebuia. Bun așa. Bun așa. Progress tracker. Ai un 66% site mission. Colectibile 55 de mișto, că mi-apare și chestia asta. Side activity, cred că sunt alea de în afară. Chesturi, 4%, sunt 22, bro. Holy fuck. Templar Hunt. Ce e aici? Taverne. Viewpoints-uri. Naval. Mamă, toate nebunile aici. Avem 46% completat, deci nici jumătate.
din tot, adică cu colectivele, site-uri și așa mai departe, dar eu zic că e bine oricum. Da, prieteni, cam asta a fost episodul, sper că a plăcut, nu uitați să like, subscribe și ne auzim în episoadele următoare, că vom continua cu main quest-ul, bineînțeles, ia să vedem, sau ne scoate de aici. Ne scoate de aici? Și unde ne trimite tătuțul tocmai aici, holy fuck, înapoi la Nasauros. Nasauros, mergem, tate. Da, pe curând.